Eu în copilărie n-am avut așa ceva, n-am avut ocazie să aleg. Au fost momente când mie nu mi-a plăcut rochia, dar eu trebuia să mă îmbrac așa cum vor părinții. Îmi place și încălțăminte, pentru că poate asta a fost un gol în copilărie și eu poate recuper prin asta. Toată viața mă grăbesc și încerc să nu mă grăbesc. Am obosit de fuga aceasta. Încep parcă să am grijă mai mult de mine, de starea mea, pentru că dacă eu o să vin nervoasă, să fiu stresată, pentru că eu am întârziat sau asta, o să redau și la alții. De multe ori ce avem noi în suflet dăm și exteriorul. Am întrebat-o pe mama întotdeauna îmi spunea că eu voi crește cândva. Și am așteptat momentul ăsta că voi crește cândva. Dar asta e. Să ajungeți? Da? Cum? Creșteți, creceți și la treaba. Da? Nu știu. Nu știu. Merge toată. Cum? Merge. Mergi nevastă? Nu. Bună dimineața! Și am mers un an la radio, că am făcut probe, m-am antrenat, la mine la început era o altă intonație, pentru că trebuia să lucrez la altă intonație, am fost la logoped, pentru că am niște defecte în vorbire. Am lucrat asupra mea, pentru că eu am vrut să am un rezultat și să dau ceva frumos. Nu știu, și acolo lucrez, eu nu zic că eu mi-am ajuns ceea ce vreau. Agenda culturală. Expoziții. Spectacole și evenimente culturale care marchează cotidianul și înviorează sufletul. Bine v-am găsit, stimați radioascultători! Sunt Liliana Mării și vă prezint istoricul zilei de astăzi și agenda culturală. Ziua Internațională a Studenților. Ziua Internațională a Studenților a fost marcată pentru prima dată în anul 1941 la Londra de către Consiliul Internațional al Studenților. Tuturor sărbătoriților din această zi le spunem la mulți ani! Aici închem rubrica noastră și vă dorim o zi cât mai reușită să aveți! Istoria zilei. Bine v-am găsit, stimați radioascultători! Sunt Liliana Mării și vă prezint istoricul zilei de astăzi și agenda culturală. Vom începe cu anul 1561, lupta de la Verbia, în care despot Vodă îl înfrânge pe domnitorul Moldovei, Alexandru Lăpușneanu. Începutul primei domnii a lui Nicolae Mavrocordat în Moldova are loc în 1709.
Exploratorul britanic David Livingstone a devenit primul european care a văzut cascada Victoria, una dintre cele mai mari cascade din lume. În anul 1869 este inaugurat canalul Suez după 10 ani de construcție. După ce am mers un an, La Iași. posibil că ei au văzut ceva schimbări și mi-au zis că din septembrie tu ai să lucrezi. Încerc și în acest mesaj care îl dau eu de 3 minute să aduc ceva creativ. Mi-e rușine să-mi ascult eu vocea. Și în prezența cuiva mi-e rușine să-mi ascult vocea. Poate că eu sunt critic față de mine. Dar, bineînțeles, dacă lucrez la radio, aș vrea ca vocea mea să fie auzită. În loc de 50.000, fața asta, în loc de 50.000, faia. Da, mai departe. O. Nu apărem ceu până nu apare litera vecină. Următoare. Stați puțin așa și a dispărut. Гермек Карина, по-моему. Не, у меня мои. Это Гермек Кристина. Echipa noastră se numește Vocea Tăcerii. Prin Vocea Tăcerii poți să spui atât de mult. Eu fusesem, mai întâi am fost la Kiev, am avut o plecare și am fost la un concert și am văzut acolo un colectiv, prezentau ceea ce prezentăm noi acum cu Vocea Tăcerii și m-am inspirat și zic, de ce să nu fac și eu așa ceva. Așa, 10 ani în urmă noi am apărut. Fetele! Да, вот. Așteaptă carcan. И все? Da, очень lегко, правда? Eu deja mă gândesc cum ne numesc alții pe noi, Teatrul Mănușilor Albi, Teatrul de Lumini. Eu l-am creat, eu îl conduc, eu îl regizez. Îmi place să fiu umbră, mi-am place să văd rezultatul muncii mele pe scenă. Dar să stau în umbră. Eu totdeauna am emoții. Eu chiar am emoții. Pentru mine, până nu-i văd deja ieșind de pe scenă, nu pot să răsuflu ușor, dar am emoție când îi văd pe scenă. Totdeauna mă îngrijorez cum or apărea ei. Noi la început mergeam în case de copii, mergeam în tabere, eram invitați, la internat am fost, dar treptat nu ne-am pus scopul să ajungem undeva. Am fost invitați la 2 Inimi Gemene, pe urmă am fost Moldova, adică treptat a apărut oferta și ne-am dus. Vă rog, mâinile la spate, eu nu trebuie să văd nimic alt. Și la 2-3 începem. De exemplu, cineva care acolo stă în față, vă spune ce, 2-3 și începem. 2-3. Пустите меня, пожалуйста. Пробиваюсь. Mâinile, nu văd mâinile albe. Оля, все разделили. Stați, Ira, te rog Voi mai tot încolo, căută pentru că, nici. voi veniți, voi parcă Ставь ручки чуть-чуть вот так. Da, Вот, dar стой так. stai puțin. Я то же самое делаю. Iuliaca. Pur și simplu tu arăți pentru publicul și ala. Dar aici publicul e încoace dacă trebuie. Și asta e, puneți înapoi. Да, можешь облокотиться. Da, de pe așa, da. Și mai încoace. Eu sunt aici, eu nu sunt în gol. Да, норм. Și când sunteți toți deja organizați, deja începeți. Trei, 2, 3. leva. Cu dânsul totdeauna trebuie să-i cuprind, trebuie să vorbesc, trebuie să iau câte o persoană aparte, el permanent are câte ceva. Eu trebuie să ies cu dânsul în oraș, să văd care e problema lui. Înainte puteam să vorbesc la tot colectivul și era altfel. Acum cu fiecare în parte și fiecare persoană trebuie să vorbesc individual. Eu cred că eu m-am schimbat și altă atitudine am eu față de oameni. Pentru că înainte putem să judec altfel persoana, acum încep să o accept și să o iubesc.
nu în zadar să spune că dragostea va salva lumea. Pentru că atunci când ai dragoste, tu nu poți să... Tu, într-adevăr, ai să faci foarte multe lucruri pentru societate, pentru patrie și pentru... Tu n-ai să fii indiferent de tot ceea ce vezi în jurul tău. Eu cred că iubesc oamenii și ceea ce fac, o fac cu dragoste. Încerc să-mi fac totul eu singur. Nu-mi place când cineva îmi dă ajutor. Când eu mă isprăvesc, că nu vreau să-mi dea cineva ajutor. Vă rog, cu libri. Destul? Da. Acesta? Flor de lis, da? Da. Mersi mult. Mersi. Da, eu am unele neajunsuri. N-ajung de o formă de statură mai mică, dar eu nu mă consider și niciodată nu vreau să mă consider că sunt o persoană cu necesități speciale. Și nu vreau să fiu așa abordată. Eu aș vrea să se poarte cu mine ca și cu un om normal. Acasă înfloritau trandafiri, acasă mă așteaptă cineva și pot citi în dulcile priviri. Atât de dor ne-a fost de a ne vedea, atâta timp s-a scurs pe undeva, cumva. Când am născut-o pe dânsa, era o ploioasă, o noapte ploioasă. După aceea a fost frică tare. Copiii la 3 luni jumate, începeam să-i punem între pierni, ca să șadă pe șăzute, să deprindă. Eu când am vrut pe dânsa să o pun, el nu stătea, să dădea când într-o parte, când în cealaltă, pe piernă, nu se ținea de la șăra spinare așa bine. Și, cum să vă spun, m-am adresat aici la sora medicală să-mi dea îndreptare. Avea 5 luni de zile când eu m-am adresat. Uite, așa și așa. Ei, vă pare dumneavoastră. Zic, nu-mi pare că nu-i primul, nu-i a doilea, e a treilea copil. Și eu am rugat-o să-mi facă un control detaliat în limita posibilității ei. Și mi-a spus că da, într-adevăr, e n-a să crească ca toți copiii, să rămână de statură mică. Era stația de autobuz și în spatele stației era grădinița noastră, grădinița unde am mers eu. Asta e copilăria mea. Aici cele mai multe amintiri le am de la grădiniță. Adică ține de sărățica nouă, de primii 7 ani de acasă. Bună ziua! Nu e directoarea grădiniței, eu fost directoarea mea. Bună! Da, noi îmi ducem la școală, nu știu dacă la grădiniță să ajungem, da? La școală, dar e cineva? Nu, doar așa, pe teren. Și aici era și casa noastră unde locuiam eu, unde m-am născut. Erau case multe, unde locuiau pedagogii. Și pe urmă s-au demolat acele case și s-a construit biserica. Școala unde mama mea a lucrat toți anii aceștia, până în anul trecut. Și eu când de la grădiniță mă întorceam cu drag, vineam la școală. Avea o clasă, eu eram la grădiniță, era clasa a 7-a, o țin minte. Și eu țin minte că mă învârteau, că dacă eram mică, și eu gândeam, dar pentru dâns eram mică.
Și știu că seara când ajungeam, mi-era rău faptul că eram foarte învârtită. Așteptam momentul să vin îndată după grădiniță, să vin îndată la școală. Și noi ne pregăteam pentru adio grădiniță și să venim la școală, ca să facem matineu și aici prezentare. Și mi s-a dat poezii, dar mi-au spus că eu nu o să le spun aici, o să le spun în altă parte. Asta, pe urmă, normal, eu vedeam că eu mă duc la Chișinău, sunt verificat, adică niște probe mi se dădeau care... Vedeam că ceva se întâmplă cu mine, dar mie nu mi explicau ce o să întâmple cu mine, nici părinții nu-mi spuneau. Dar de la grădiniță am aflat că eu nu voi învăța aici, de la educatoare. Țin minte că la noi erau caștani la grădiniță și era poezia Foșnesc caștanii la portiță. Și pentru mine și acum poezia aceasta e aproape de suflet, pentru că mi-aduc aminte că poezia asta se referă la mine, la revedere, grădiniță, cu bine, dragi educatori. La grădiniță, ea, în primul rând, recita bine, avea memorie. La matineuri, la toate concertele care le aveau în grădiniță, îi se dădea poeziile. Le învăța foarte repede și nu numai că poeziile ei le învăța, dar ea învăța poeziile la toți copiii care participau la matineu. Tot ce făcea educatoarea la grădiniță, ea făcea acasă și din grădiniță am observat că ea e o fetiță dezvoltată mental foarte bine. E că aici e la grădiniță, în Sărățica Nouă. Și probabil e ultimul an. Și asta e prietena ei, Natasha. La noi casa era plină foarte des și de elevii mamei, clasele mari. Și eu aveam lumea mea. Îmi luam jucăriile mele, păpușile mele și când vinea vecina, prietena mea vecină, părinți de peste perete, care părinții tot erau profesori, Natasha, cu dânsa mă jucam. Eram într-o casă mare, casa era despărțită și ei comunicau prin perete chiar dacă îmi trebuia ceva. Tare greu, tare greu. Bună, Leana. E ca așa. Da, nu ne dă voie pandemia altfel. Doamna Stepanida este mama, cea mai bună prietena mea. Dar nu te-am văzut de când... De la așa? Da, aici la voi am fost de când eram Auzi? așa. Da, tu ai fost aici. Da. Nu ne-am întâlnit de mult. Dar știi unde te-am văzut eu pe tine la televizor? Unde? În Anglia. Da, era Eu priveam ProTV. Și când colo, românii au talent. La emisiunea asta tot timpul mai... Și când colo văd eu filmul acela, o trupă de adolescenți cu umbrele, cu mâinile, așa o schiță frumoasă, sau cum spun eu, m-a podidat lacrimile. Și când colo, după ce s-a terminat tare frumos și tare o temă foarte, foarte, care la suflet te atinge, ai abordat. Și când se termină, membrii juriului întreabă, că da, cine e conducătorul? Dar îi spune Liliana Mării, doamna Liliana Mării. Când am auzit, știți, cu doamne, Liliana noastră, știi, m-am bucurat tare mult când am văzut că ai ieșit și tu pe scenă și bravo, bravo, Leacă. Iată așa. Noi cu Natasha împreună am crescut. Noi parcă eram considerate două surori. Până a se căsători, chiar și s-a căsătorit ea s-a căsătorit, eu am fost la ea cât o locuit în sat. Pe urmă, deja eu nu mai veneam așa ca să trec timpul aici. Și până au plecat, noi ne vedeam. Noi am pregătit zamă cu gândul că la mează o să stăm la masă, dar dacă n-am stat la mează... Dacă își plăcea, de acum. Ca la mama acasă. da? Aha.
cu mama o să vorbesc în fiecare zi. Eu mereu, pentru mine mama, eu am zis că ea e tot. Indiferent ce relația mea cu ea, dar e tot. E pentru mine, e tot. Eu mereu o să fac griji, o să o sun, dacă nu discut o zi cu ea, nu mă simt bine. De exemplu, pot să mă întorc târziu acasă și n-am vorbit cu ea în seara aceea. Mă străduie a doua zi neapărat să o sun. S-au întâmplat momente când ea nu a răspuns la telefon și i-am sculat pe toți unde erau ca să o găsim noi pe mama. Eu uitați telefonul acasă pe timp. Bineînțeles, eu mamei nu o să-i spun tot ceea ce mă doare, pentru că nu vreau să o împovăresc pe ea pentru problemele mele. Și nu o să-i zic multe lucruri care mă dor pe mine. Eu rar mă duc acasă, dar când mă duc, îmi place să mă duc singur și să fiu numai eu cu ea. Îmi place să stau cu mama, adică și în tăcere, dar îmi place să stau cu ea. Eu vreau să prețuiesc orice moment cât o am în viață. Mie, educatoarea mi-a zis că Liliana, dar n-ai să mergi cu copiii la școală, ai să te duci în altă parte. Mama cu mine nu discuta de ce eu merg acolo, de ce plecăm la comisiile date. Atunci așa era relația între părinte-copil, că nu se discuta, dar trebuie. Eu m-am gândit la lucrul ăsta, că putea să fie, știu, ca o discriminare, că să n-aibă probleme și să nu fie obișnuită. Acolo era școala potrivită pentru dânsa. Primul an mi-a fost greu. Dar pe urmă, încetul cu încetul, am început să ne obișnuim. Și știam că așa trebuie să fie, că o să fie spre binele ei. Am avut mai mulți profesori care mi-au fost aproape, dar o relație care o mențin și acum este doamna Maria Gondiu, care ea a fost educatoare 10 ani la noi și eu am simțit că ea nu e pur și simplu educatoare, dar ceva mai mult pentru mine. Ea undeva poate era a doua mamă în școală la noi. Bine, ce să ajut eu? Nu. Nu trebuie știu. Eu mai supraviețesc să... Ia sama. Da. Ia seama. Eu am dus prima dată la clasa a 5-a, repartizat. Ei nu erau așa de mici, mai ales avem emoții când ne ducem la dormitor. Așa când eram în clasă, în școală, ei erau toți îmbrăcați și nu se mai vede tot. Dar acolo se vede care la mânuță și are, care la picior și are, cu cât de greu se dezbracă și se îmbracă. Dar să deservească ea ca așa să-și caute de hăinuță, să-și scoasă un nasturi, ori să calce o haină. Ei nu erau în stare. Și tot lucrul ăsta noi îl facem. De atâta și atenția nu cuvenită nu a fost. Trebuie să le spunem o poveste, să le citim o carte. Stăteam mereu, Liliana, ține minte. Stăteam mereu în coridor, era masă de călcat, călcam hainele și le așezam, care încă erau umede le puneam la uscat, le puneam în dulap, pe poliță, că ei nici pe poliță nu le puteau să le aranjeze bine. Dumneavoastră călcați nu numai când eram la dormitor, dar călcați noi când făceam lecțiile, dumneavoastră vă puneați o masă în spate și călcați hainele noastre. Adică cel mai mult a băieților, după cât țin minte eu. Eu când am venit în școala din Ialoveni, pentru mine asta a fost o descoperire. Eu, în afară de satul de unde am crescut, la grădiniță unde mă duceam, n-am văzut altceva. Și când am văzut și atâția copii cu deficiență, dar pentru mine chiar era, n-aș vrea să zic groaznic, dar era groaznic. Dacă poate eram lângă mama, poate era să am mil, care noi n-avem nevoie de aceasta, dar aici eu m-am dezvoltat și eu m-am simțit om independent. Și însărcinările care mi se dădeau, adică înseamnă că lumea avea încredere în mine. Da, tu erai activă și la lecții, și după lecții. Când ne trebuie ajutor, pe Liliana ca o titirență. Am aici, am acolo, la făguliță. Țin minte fostul director care era Stoc, domnul Stoc. El totdeauna spunea, voi trebuie să învățați, voi trebuie să învățați. Adică, și la noi spunea accent pentru că noi să învățăm bine, că noi
să facem facultate, ca să putem Pentru să... că munca fizică nu Da, și trebuie să anume îndeplinească, intelectual, dar spunea să cineva. aibă o muncă intelectuală. Și nu așteptam și țin minte tot Maria Mihailna, la dumneavoastră n-am văzut chestia asta că să ne jălească, să ne jălească. Cu noi se purta ca oameni normali, adică pentru că așa societatea o sparte cu noi și noi nu trebuie să cineva să te jălească. Eu de multe ori mă gândesc, vă spun că eu am fost mai dură decât eu am dacă aș fi la școală, cred că pe toți ești ține în braț. Cât am fost în școală, n-am fost îmbrățișat de nimeni. Chiar poate de mână, da, Maria Mihailna ne lua de mână. De mână am fost luat pentru că și noi, cine primul ca să duc să o apuci pe Maria Mihailna de mână sau pe Veronica Lenin sau altă profesor, când suntem în clasele mai mici, asta a fost. Dar așa, ca să fim îmbrățișați 12 ani cât am învățat în școală, n-am fost îmbrățișați de nimeni. Ei, clar, cum să zic, să apropie așa, dar nu îi îmbrățișam ea ca... Nu a fost obișnuința asta. Asta într-o clasă mai mare, nu știu, 5 sau cât era? Era mai mare, dar era mai mare, dar era mai mare. Era învățătoarea... Dar e că coronița asta dumneavoastră și costumația asta dumneavoastră mi-ați făcut-o. Dă-ți minte, mi-ați adus costumația asta dumneavoastră și coronița. Și eu mă evidențiam atât aici, prin coroniță. Ți minte că am ieșit din sala de la matineu și mă întrebau, asta era ce cu coronița asta? Să vei evidenția coronița. Eu vreau una cu asta și una cu brân. Și gata. Ei, hai, fita, așa. E că eu steasă. Eu. Așa. Na, îți șterge. Mă bucur că ai ajuns la mine. Sănătate, o doresc. Mă bucur de succesele tale, de tot și îți merge bine. Mersi, mă. O iubesc mult. Și eu de asemenea. Dar cum să nu te iubești pe tine? Cum să nu te iubesc? Și nouă ni se aduceau exemple de persoane care au reușit. Și undeva erau ca model pentru noi. Marcica Grețu-Levitskaya era frumoasă, era inteligentă, vedeam că îi reușește, era deputată în Parlament. Felul și curajul și perseverența care o avea, undeva le-am luat și eu. La noi societatea încă nu e pregătită pentru ca să accepte aceste persoane. Internatul s-a închis din cauza că noi am trecut așa a decis guvernul ca să se închidă. Copilul trebuie să se integreze în societate. Dar nu poți să integrezi un copil în societate atât timp când nu pregătești societatea. Asta e. Ori, societatea noastră nu e pregătită pentru aceasta. Eu mă țin minte în clasa 5-a, că eu mi-a venit această dorință și, ca să fiu la drept. Undeva eu mă gândeam cum să fac dreptate, atunci cum gândeam eu. Să lupt cu nedreptatea față de noi, față de multe lucruri care se întâmplau. Eu mi-am pus ca scop să nu văd ce se întâmplă în jurul meu. Priviri să nu văd, să nu mă împiedice nimic. Pentru că asta o să mă împiedice pe mine. Eu încercam să nu observ discuțiile în adresa mea. Să nu observ, eu nici acum nu le observ. Încerc să nu observ. Mie mi-e ușor să nu văd ce se întâmplă, ce e urât asupra mea. Mai bine așa să fie. La coafor. Să începem, eu pun. Astăzi, în platoul emisiunii noastre, este domnia sa Dumitru Talmazan. Discuția pe care noi o vom duce este legată de generații. Generația contemporană la ziua de astăzi, Z, așa numită generație Z, încă este studiată, încă pe deplin nu-i terminat studiile și încă se mai fac. Eu aș menționa că în ultima jumătate de an, poate foarte multe companii, foarte multe studii, psihologi au început să vorbească despre fenomenul generației Z și Alpha,
Adică un Z, adică combinație? Da, în tranziție Z spre alfa. Și dacă să luăm vectorul ăsta, de ce? E că de ce atât de important este fenomenul Z și alfa? Pentru că după alfa nu știi ce și. Mersi. Mersi, Dima. Mai puțin mai, da? Eu m-am concentrat, Liliana, eu am zis că dacă e zoașelul Liliana, mai n-am știut să vorbesc românește, dar n-am să mă înțeleagă lumea. Eu vreau ca Anatolia și anume la încheiere, să iei asta. Oricum, Victor pune... La încheiere. Când e Anatolia, și de atât la rugat... Victor pune logotipul, trebuie să-i spui să n-l pun în colț. Rodica, mersi că ai acceptat invitația noastră. Cu plăcere. Ok, deci eu fac într-o direct. Da, eu încă n-am pus, eu pun start. Anatolia. Te rog. Și eu te rog. O secundă. Respirație. De voi apă vreți? Vrem, dar tu nu dai. Hai așa să facem. Faci o introducere. Ce introducere vrei? Fă-le pe amândouă, noi le înregistrăm pe amândouă. Deci, cum zici? Tu ești producătorul, așa că... Bine, voi sunteți gata, noi să începem. Nu poți să aparții unei culturi, unei societăți și să fii totalmente diferit. Neapărat împrumuți niște caracteristici definitorii pentru toată comunitatea. Îmi place ideea care o împărtășesc specialiștii, cei care au marcat aceste generații, prin faptul pozitiv al lucrurilor. Da? Da, există internetul. Da, există tot felul de software, device-uri, da, tehnologia aceasta împrumutată americană, engleză. Dar haideți să facem cu el lucruri mari. Nu, Leana are un program, cu siguranță. Mersi mult, Rodic. Cu drag. Cu fotografii facem? Da, stai. Stau. Da. Stai tu. Dăm toți trio. După facultate, eu am încercat să mă angajez la câteva organizații. Nu mi-a reușit, îmi spuneau să vin a doua zi. Nu spuneau nu, dar nici nu spuneau cum mă angajează. Normal că trebuie deja să îmi fac și eu să am banul meu. Și m-am angajat ca bibliotecar într-o instituție și asta, primul job al meu a fost, primul serviciu meu a fost bibliotecar. La bibliotecă lucram doar 9 luni. Pe urmă, eu vara lucram în tabere de copii. Era o plăcere să lucrez cu copii și o plăcere. Taberele m-au educat, mi-au dat, m-am schimbat eu ca persoană, am văzut nevoile altor copii, am știut cum să încurajez alți copii. Noi am avut într-un an, în 2012, am făcut o tabără pentru copii din Hâncești cu dizabilități. Asta a fost visul meu, ca să fac o tabără pentru copii cu dizabilități. Vocea tăcerii a fost anume pentru tabără. El n-a avut... Ne-a trebuit să fac adică programul de seară frumos. Și asta a fost scopul, ca să fac vocea tăcerii. Da, suntem în întuneric, cum ești, stângem lumina, cineva îți duce și stânge lumina, fără muzică facem. Și fără mască? Stați puțin, vă puneți măștile, v-ați pus măștile, v-ați acoperit fața și părul. Vă rog să ne, părul care sunteți blonde, o să vadă. Voi sunteți gata? Da. Sunteți gata, Olea vine mâinile la spate. V-ați pus mâini aici ea, Olea vă stinge lumina. Тут нужен глубокий вдох. Закрой, mâinile la spate, vă rog și începem. Iana, asta Iana stă așezată. Нет? Iana, tu vezi că tu nu ești în centru. Так я не в центре. Все, fete, vocea tăcerii. Am început. Prima figură, vă rog. Bravo, Angelina. Bun, următoare. Ne-am mișcat puțin, căruciorul. Și gata. Următoarea figură e balerina? Da, mâinile la spate. Nu vă mișcați după ce apare și capul. Ты скажи. Da, acum. Corina a început înainte. Так я не вижу просто, ты скажи. Я Карина, не ты. Я тоже шевелиться буду. Următor. Hai, da, faceți figura până la urmă. Vadim, tu leacă o deformezi. Все. Următoarea. 2-3, fetele, 2-3. Нет, мы. Всё, народ. 3-4, открылись. Ты пока кричишь, мы уже открылись. De multe ori mă mir că oamenii mă consideră pe mine un concurent. Adică, nu, multe lucruri. Pentru mine chiar și asta mă deranjează. Eu niciodată nu sunt concurent și am probleme din cauza asta. Eu cred că în viața asta oamenii poate să reușească mulți.
mult se reușește. Da, mie îmi vine mai greu să depășesc anumite chestii, să merg, dar eu merg înainte. Dar când văd că cineva poate să-mi pui piedică pentru că eu merg înainte, asta pe mine mă deranjează. Adică tu așa multe poți face. Deci, eu nu te împiedic, dar persoana poate să facă multe, mai ales o persoană fizic, le are pe toate, dar normal are niște complexe care îl deranjează și împiedică la alții. Am ars puțin și am dispărut. Vadimca, aprinde, te rog, lumina. V-ați scos puțin, stați puțin, aprinde, Vadimca. Mersi mult, Vadimca, mersi mult. Trăgem tot, ducem tot... Tipa, noi cu Carina trebuie să trecem, da? Da, aprindem, ridicăm cortina și ducem tot la loc, pentru că aici școala, când ați vii, să nu ne... Aici, da. Atunci când sunt activ, nu mă gândesc la lucruri care poate să-mi dăuneze mie, adică să mă gândesc la mine. Mă bucur când vin acasă obosită, știu că am trăit ziua cu bine. Adică eu mai bine să am o zi obosită care când vin acasă doar să pun capul pe pernă decât să am timp pentru relaxare. Astăzi noi alegem viitorul președinte al țării noastre. Acesta este un drept, dar este și o obligație ca cetățeni ca să ne alegem viitorul noi. Poporul nostru nu e integru, noi suntem influențați, am influențat, istoria ne arată. Ba sub stăpânirea cuiva, suntem turcilor, rușilor și nu ne place să gândim. Spune cineva din clasici că noi nu iubim cartea și asta tot cu păreri de rău se vorbește despre poporul nostru. Și atunci când omul studiază, când omul citește, el începe să gândească. Oamenii sunt descurajați, sunt informați incorect. Unii sunt informați greșit, dar unii cred că nu mai cred în alegeri. Și sunt indiferenți, mulți sunt indiferenți. Pentru că îmi pare rău că mulți tineri nu vor să iasă la alegeri. Prin asta se manifestă indiferență. Ori consider că vor pleca din țară. Poate asta tot. Nu-și văd viitorul aici acasă. Pur și să schimb vizitul aici. Dar, per se, dacă vă uitați în aceste alegeri, într-un fel, sunt două curente care concurează. Deci nu scăpăm de acest parlament, așa cum nu scăpăm de COVID. Eu cred că, sigur că multe chestii și ați vorbit de... Vreau ca să avem o țară fără corupție. Vreau să avem o țară care, într-adevăr, sunt respectate, libertatea alegerilor. N-aș spune că noi nu avem o țară liberă, dar vrem și să ne simțim liberi la noi acasă. Ca să putem să trăim, să avem și salarii bune și oamenii să nu emigreze, să putem să ne realizăm aici, în țara noastră. Din toți 5 care suntem la mama acasă, numai eu cu fratele meu am rămas în țară, restul toți sunt peste hotare. Dar foarte mulți prieteni sunt plecați peste hotare și urmează. Cu păreri de rău vom vedea care vor fi consecințele alegerilor și depinde cine va câștiga. Unii vor decide să rămână în țară sau să plece. De 30 de ani avem o politică de când suntem independenți care încă nu ți dă șanse ca să... nu ți dă nimic sigur ca să te întorci în țară. Moldovenii care am văzut eu peste hotare, n-am văzut niciunul care vrea să se întoarcă în țară. Pentru mine era ceva sfânt să mă duc la biserică, undeva și temător, cumva. Am început să mă
adică puțin să gândesc altfel după ce am făcut cunoștință cu o biserică protestantă. Că eu am văzut un Dumnezeu iubitor, nu care îmi provoacă frică, un Dumnezeu al dragostei. Și asta m-a făcut să aleg ceea ce am ales. Viața noastră e o dungă neagră, o dungă albă, o dungă neagră, o dungă albă. Vrei, nu vrei, nu le ocolim, mergem. Și mă strădui când merg pe dunga albă să-mi iau să-mi iau pozitivism ca să pot să-l dau și în dunga neagră când este în viața mea. Venim, ascultăm mesajul, comunicăm între noi. Te alimentezi spiritual. Tradițiile întotdeauna sunt bune, dar noi ne accentuăm așa pe tradiții că noi nu putem merge înainte. Și noi acuzăm pentru că noi nu păzim tradiții. Ca și într-o familie. Familia tot are tradiții, dar nu înseamnă că tu nu poți schimba aceste tradiții. Tradițiile cineva le-a făcut primii pionieri ai bisericii, dar ele se schimbă pentru că și noi ne schimbăm și viața merge înainte. Mesajul care îl auzi în biserică e un mesaj de dragoste, un mesaj de speranță. Oricând tot ce este rău o să dispară. Dragostea atunci când iubești oamenii, iubești patria, iubești prietenii, îți iubești și serviciu, adică tot ce tu arăți dragoste și nu poți, și arăți bunătate prin dragostea asta, că nu poți să iubești și să arăți răutate. Și când ai dragoste, tu uneori dai necondiționat multe lucruri le faci. Foarte des, când sunt singur, pot să nu fiu fericită, pentru că de atât și îmi place mie să fiu mereu activă, pentru că n-am timp pentru ca să mă gândesc la problemele care le am eu, adică poate nu sunt probleme, dar care mi le creez eu, că de multe ori și noi ne le creăm. Numai că am iubit și toți oamenii iubesc. Eu cred că toți iubesc. Dar ți-a dat o palmă, te-ai revenit și ai mers înainte. Eu nu vreau să ajung după 60 de ani. E ca asta e dorit. Nu vreau. Eu nu știu ce. Eu nu vreau să depind de cineva. Eu nu vreau să aibă grijă cineva de mine. Adică cineva să fie obligat să aibă grijă de mine. Eu nu știu ce o să fie. Eu nu-mi permit să iubesc. Eu nu-mi permit să-mi fac iluzii. Oricum, în mintea mea, eu îmi construiesc viitorul. Eu mă gândesc ca să fiu. Adică, vrei, nu vrei, eu mă impus să gândesc așa, că să fiu singur. Eu îmi găsesc alte activități, eu vreau să fac altceva pentru ca să nu mă simt singur. Dar nu vreau să mă gândesc la o persoană, să mă iubească cineva. Nu cred în dragoste față de mine. Eu știu că eu pot să iubesc, dar eu nu cred că oamenii pot să mă iubească. Nu vreau să vorbesc despre asta. Sincer, chiar nu vreau să vorbesc despre asta. Așa mă dezvălesc. Nu, asta e un lucru care eu nu-l discut cu nimeni. Nu știu, chiar nu știu la ce mă visez, chiar nu visez nimic. Vocea tăcerii. Vreau azi să repetăm piesa Acasă, al Pașa Parfenie. O începem cu muzică deodată? Hai să încercăm. Bun, Vadimca, eu te rog să pui muzica și să începem cu piesa Acasă și să vedem. O facem fix așa cum am făcut-o în concurs. Noi puțin am modificat-o, dar o facem fix așa cum am făcut-o în concurs. Bine? Hai, fetele? Voi cam o leacă-l strâmbați. Acasă înfloritau trandafiri, acasă mă așteaptă cineva. Facem căminul. Și pot citi în dulcile priviri. Atât de dor ne-a fost de a ne vedea. Atâta timp s-a scurs pe undeva. Cumva. Ați plecat. 2
trei. O gradație este plină de amintiri și ascunde în umbra ei povestea ta. Și într-un glas cu ea și tu respiri. Aș vrea să pot să o simt și eu așa. Degetele mari, vă rog. Așa cum o simțeam și eu cândva. Două, trei, voi, cineva să numere în spate. Vreau să mă întrebi în șoaptă lângă lucrul de la poartă când să mă aștepți cu pâine caldă din cuptor. Vreau să-ți povestesc în șoaptă lângă lucrul de la poartă cum să-ți bate inima de dor. Și ați trecut în spate. Prin voce tăcere totdeauna transmiți un mesaj. E o voce care vorbești, chiar dacă e vocea tăcerii, dar ea vorbește. Nu știu dacă e vocea mea. Poate că mai mult ceea ce simt eu. Dar poate e o voce care trebuie să fie auzită. Vreau să mă întrebi în șoaptă lângă nucul de la poartă când să mă aștepți cu pâine caldă din cuptor. Vreau să-ți povestesc în șoaptă lângă nucul de la poartă cum să-ți bate inima